Are lucru mere? Hai că uite, suntem la capăt, uite, nu mai avem, am terminat. La capătul puterilor. Da. Eu m-am plictisit. Dar mergem înainte. Da. Gata, iupi, am terminat, ce oameni harnici suntem. Gata, pe astăzi am terminat mălaiul. De la 9 la 12 jumate. Foarte fain, Doamne, îți mulțumim că a fost o zi frumoasă, călduroasă. Și am terminat. Mergem spre căsuță. Am terminat mălaiul. Doamne, mulțumim. Mica, cine mai dai de lucruri pe seara? Nu mai, am merge să sărbătorim pe Seni, că e ziua ei.